Bună ziua și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii În fața ta. Invitatul de astăzi este directorul medical al Spitalului Victor Babeș din Capitală, doamna Simin Florescu. Vă mulțumim foarte mult că v-ați făcut timp să veniți și să avem acest dialog astăzi. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Alături de mine, ca de fiecare dată, colegul Florin Negruțiu. Bun găsit, Florin. Bună ziua. Bună ziua. Doamna Florescu, veniți direct de la spital. Da. Acum, care e situația la Victor Babeș? E unul din spitalele principale din linia întâi. Spitalul nostru este plin cu vârf, ca să zic așa, de niște luni bune. Și în ultimele săptămâni am atins apogeul. Deci, practic, suntem într-o agitație permanentă în a găsi locuri pentru pacienții care au necesar mare de oxigen, în a interna pacienții care vin la camerele de gardă singuri, cu stare generală gravă, sau aduși de către ambulanțe. Astfel încât, în afară de faptul că toate paturile spitalului sunt ocupate, inclusiv secția externă de la Pipera, avem inclusiv canapele de consultații din camerele de gardă pline de pacienți pe care îi ținem în așteptare cu oxigenul din camera de consultații până când le găsim un loc în spital. Deci stau oamenii pe canapele cu butelia de oxigen? Da, sunt consultați și tratați acolo, mai ales cei care ajung în cursul după amiezii sau serii, când deja tot spitalul este din nou plin. Până a doua zi dimineață, când reușim să externăm câțiva pacienți ca să facem loc pentru ceilalți care stau în așteptare în gardă. Doamna, sigur că în ultimele săptămâni cred că au scăzut în intensitate vocile celor care nu credeau în coronavirus, care se furiau la vederea purtării măștii. Dumneavoastră din spital și în condițiile în care știți ce se întâmplă în spital acolo, ce mesaj le transmiteți oamenilor de acasă? Oamenilor de acasă să mesaj. Nici nu mai e nevoie de mesaj. Cum să vă spun, este atât de evident cât de grav poate să fie în această situație, cât de gravă poate să fie această boală, încât e bine să nu mai neglijeze ideea de boală, să nu mai neglijeze ideea de transmisibilitate. Da? Să ni se adreseze sau să se adreseze medicilor de familie măcar în situația în care au bănuiala că s-au infectat, ci să nu neglijeze aspectul transmiterii mai departe, pentru că aceasta este o nouă tendință de a-și nega propriile simptome, de a zice nu mă testez că nu am eu sau nu vreau să cred că am și, din păcate, în loc să se izoleze și să încerce să prevină, să transmită mai departe, face exact invers. Continuă activitatea în comunitate ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic, chiar și fără mască, și asta înseamnă negarea practică a propriei boli. Acestea sunt cazurile cele mai, să spun, cele mai suspecte de a transmite mai departe. Ce să transmit? Este, după părerea mea, treaba cu anticorona și coronașepticismul este un lucru atât de evident că nu este adevărat, încât nici mai merită discutat. Nouă, ca doctori, treaba asta, cum să spun, nici mai contează pentru noi. Noi avem atât de multe cazuri grave, atât de mulți pacienți care mor cu această boală, încât dacă mai auzim de cineva care spune că nu există, pur și simplu zâmbim și trecem pe lângă el, pentru că nu mai merită discutat. Doamna doctor, n-aș vrea să mă refer la coronasceptici, care probabil sunt o categorie minoră în societate. Mă refer la marea masă a publicului. Știți ce spun oamenii? Decât să ajung în spital, sau mi-e mai frică de corona decât de spital. Nu, mi-e mai frică de spital decât de corona. De ce? De ce ar fi acest lucru? De ce să le fie frică de spital? Spitalul nu face decât să le să-i ajute să treacă peste acest moment, pe cea mai mare parte dintre ei. În rest, frica de spital este o treabă des întâlnită și nu neapărat în această pandemie. Da? Dar oamenii trebuie să fie raționali și să gândească. Doctorii, asistenții și tot sistemul medical se află acolo pentru a-i vindeca sau pentru a-i ajuta să treacă de o etapă grea din viață, din punct de vedere medical. Chestia că mi-e frică de spital este un lucru care ar trebui să iasă din gândirea fiecăruia și face parte într-o educație de bază. Da? Când ești bolnav, te adresezi spitalului ca să încerci să te vindece. În rest, toate acele scuze sau motive utilizate de ei, cum că vai din spital, te îmbolnăvești de altceva, vai în spital, ți se poate întâmpla. Lucrurile astea ți se pot întâmpla oriunde. În spital cel mai puțin probabil. Pentru că este un loc în care știm cu ce avem de-a face,
mai ales în spitalul de boli infecțioase, știm cu ce avem de-a face, știm cum să prevenim transmiterea, știm cum să prevenim răspândirea și știm cum să ne protejăm pacienții. Deci asta ar trebui să fie un îndemn la încredere. Mi-au atras atenția două declarații pe care le-ați făcut în ultimele luni. În luna octombrie spuneați, sper să nu ajungem în situația în care să facem medicină de tranșee. Sunteți în această situație astăzi? Deocamdată nu, dar suntem foarte, foarte strânși, cum să spun, suntem în curs destul de bine, pentru că ne luptăm foarte mult ca să putem găsi loc pentru fiecare dintre pacienți, să putem să acordăm ajutorul nostru medical pentru fiecare dintre pacienți. Medicina de tranșee înseamnă în momentul în care nu mai ai altă variantă decât să spui bolnavii pe jos la intrare. Da. Ceea ce este o chestie care este exclusă, cel puțin în acest moment. Noi ce facem acum, facem în condiții cât mai civilizate și mai omenești cu putință pentru fiecare pacient. Fiecare stă în patul lui, fiecare este văzut de doctorul lui, de asistenta lui. Faptul că sunt foarte mulți și că treburile astea trebuie să le facem sub o presiune fantastică a tuturor din jur și mai ales presiune medicală, este un alt lucru. Dar, din punct de vedere al pacientului, lucrurile se desfășoară așa cum ar fi normal să se desfășoare. Bun, deci sunteți supra-solicitați, dar n-ați ajuns încă la limita aceea de rupere. A doua declarație pe care ați făcut-o, în contextul corona-scepticismului, spuneați, bun, nu crezi în COVID, nu vrei să porți mască, hai cu mine în secția de terapie intensivă, fără mască și stai lângă un bolnav din ăsta închipuit să vedem ce pățești. Ați avut în spital coronasceptici pe care i-ați tratat? Da, au fost câțiva, mai ales pe la început, care nici după ce au văzut rezultatul testului, au primit tratamentele, cele care erau disponibile atunci, da? Și li s-a acordat tot ajutorul medical necesar, nu credeau că au avut. Asta a fost destul de amuzant, așa, nici măcar după ce plecau din spital n-au crezut că au avut, că noi am manipulat, că noi am... Deci deja, cum să vă spun, noi nu mai acordăm atenție acestor lucruri. Noi le explicăm cât mai coerent cu putință, le arătăm, în rest, chestia cu cred sau nu cred rămâne pe planul 2. Deci nu mai aveți efectiv timp de pierdut în a da astfel de explicații celor care cred? Nu, nu este un timp pierdut, noi le explicăm. Le explicăm exact ce au, exact ce consecințe poate să aibă, ce complicații, ce au de făcut acasă, dacă e vorba de pacienți care pleacă. Dar mai mult aveți ce să le faci. Dar mai mult de atâta ce putem să facem. Câte paturi aveți dumneavoastră acum la ATI, la Victor Mameș? La? În spital, câte paturi aveți? În spital acum avem 430 de paturi în, să zic, spitalul principal și încă 100 de paturi la Pipera. Și la ATI? În ATI sunt 9 paturi. 9 paturi. Nu. Și înțeleg că lucrați pentru a extinde numărul acesta de paturi. Da. Ce înseamnă, doamnă doctor, acest efort de a trece la 9, la câte vreți să ajungeți? Concret, înseamnă adică logistic. Un efort logistic important, în primul rând legat de amenajarea aripii de deasupra, o aripă a secției 5, care se va transforma în extensia terapie intensive. Efort logistic înseamnă practic amenajarea tuturor spațiilor din punct de vedere al circuitelor electrice, circuitelor de oxigen, compresie, conexiunea cu compresoarele din subsol și, bineînțeles, tot ce înseamnă ventilație aerului acolo. Iar din punct de vedere al personalului medical este un alt efort important, pentru că va trebui să suplimentăm cu ajutorul Ministerului numărul de doctori și de asistenți medicali și tot personalul medical care va avea grijă de toți pacienții în terapie intensivă, pentru că acum ce avem la 9 paturi nu va fi suficient la 25. La 25 de paturi veți ajunge. Da. Spuneți-mi un lucru, procesul ăsta de amenajare este în vreun punct lăsat și sub imperiul improvizației? Nici de cum. Nici de cum, n-a fost niciodată lăsat, nici măcar atunci, la început, când s-a amenajat prima oară terapia intensivă. Acum, cu atât mai puțin, da? Nici ne trece până cap să improvizăm ceva, orice ar fi, asta este lucru clar, pentru că pentru noi, pe prim plan, este siguranța pacienților. Nu putem să ne jucăm cu așa ceva. De aceea, avem echipe din fiecare specialitate care trebuie să se ocupe de amenajarea și extinderea terapiei intensive și exact asta se întâmplă. Își evaluează fiecare lucrările pe care le are de făcut pe electric, pe tot ce înseamnă de extindere și
După aceea, probabil, săptămâna viitoare... Deci, dumneavoastră lucrați ca la carte. Aveți oameni specialiști pe instalații electrice, pe instalații de oxigen fiecare și așa mai departe. Fiecare echipă are propriul fiecare plan și vor lucra împreună. Ați văzut însă și știți, cred, foarte bine situația din afara Bucureștiului, din unele zone din țară. Cred că ați văzut și dumneavoastră, am prezentat și pe la Digi24, un spital în care prizele erau scoase așa din perete. Era sprijinită o iconiță de o priză. N-am văzut, dar n-aș vrea să văd așa ceva. Sunt și astfel de spitale, doamnă, în țară. Și colegi de dumneavoastră lucrează acolo. Dacă vreți să comentez așa ceva. N-aș vrea să comentați așa ceva. Știți ce va juga, în schimb? Să le spuneți acelor colegi dacă e în regulă să accepte așa ceva. Eu cred că ei deja știu că nu este în regulă. Și atunci de ce acceptă, doamnă? Nu știu să vă spun. Probabil sub presiunea evenimentelor din ultimul timp. Pacienți mulți, rulaj foarte mare, cerințe foarte mare. E greu să ai pacientul în față și să nu faci totul să salvezi. Pentru un medic probabil că e extrem de greu. Să vă mai spun un lucru, apropo de reparații în terapie intensivă de COVID. Da? Ne-am lovit de extrem de multe ori în perioada asta, când am avut și noi nevoie de câte o mică reparație prin terapie, de refuzul echipelor tehnice, nu din spital, cei din spital știau ce au de făcut, dar dacă era nevoie, de exemplu, de echipe din exterior să vină să repare, nu știu ce, de a intra în secție, pentru că le e frică că se îmbolnăvesc. Evident, vă dați seama că noi nu i-am fi introdus în secție alături de pacienți. Deci noi făceam în așa și fel. Și nici fără protecțiile necesare. Nici nu se pune în discuție așa ceva. Deci noi oricum nu o făceam instantaneu, o făceam când în momentul în care salonul respectiv putea să rămână gol, externam, transferam ceva, nebulizam, curățam, după care veneau respectivele echipe, că nu introduceai direct să intre grămadă să repare acolo, era așa ceva de neconceput. Și cu toate astea, refuzau să intre. Ne-am lovit de nenumărate ori de acest aspect și s-ar putea să fie cazul și în aceste situații de care spuneți, de un lucru foarte asemănător. Doamna doctor, spuneți-ne, vă rog, câți dintre colegii dumneavoastră, medici, asistente, infirmiere, au trecut de la începutul pandemiei prin boală și dacă s-au infectat în spital sau în afara spitalului? Și o să vă rog să răspundeți la această întrebare după ce luăm o scurtă pauză. Rămâneți așadar alături de noi, ne întoarcem imediat. Ne-am întors, emisiunea În fața ta continuă. Simin Florescu, directorul medical al Spitalului Victor Babeș, este invitatul zilei de astăzi. Înainte de pauză, doamnă, vă întreba colegul Florin, câți dintre colegii dumneavoastră, personal medical, s-a infectat în lunile astea și unde? În afara spitalului, în spital? Da, bineînțeles, ca peste tot. În întreaga lume, personalul medical s-a infectat și la noi. Primii care s-au infectat au fost în prima lună și maxim a doua lună după ce am început să avem pacienți cu infecție COVID, deci asta înseamnă luna martie-aprilie, pentru că deși se protejau foarte bine în momentul în care consultau pacienții respectivi și aveau toate echipamentele de protecție necesare, în momentul în care terminau, plecau, socializau fără măști ai noștri și a fost un moment în care n-au realizat impactul acesta posibil al unuia infectat dintre ei cu formă ușoară sau chiar asimptomatic. Și în momentul în care au realizat că lucrul acesta se poate întâmpla și când stăteau așa și beau cafea împreună fără mască, după ce plecau de la spital sau undeva în afară, au realizat și au început să poarte măștile tot timpul, absolut tot timpul, și când stăteau împreună și în afara spitalului, da? Și în afara spitalului. După care aceste cazuri au încetat. Din fericire au fost numai cazuri cu forme ușoare de boală sau mulți dintre ei chiar asimptomatici. Vă explic asta prin faptul că personalul medical dintr-un spital de infecțioase este mai călit? Da. Pentru că are de-a face în fiecare zi cu astfel de boli sau pentru că, să știți că ați găsit altă motivație? Nu, să știți că este o explicație foarte plauzibilă și chiar discutam cu colegi de-ai mei ca noi infecționiștii, în general, am făcut forme extrem de ușoare de boală. Și noi și cei din țară. Au fost extrem de rare cazuri în care să facă o formă mai severă sau ceva.
pe când medici de alte specialități care n-au aceeași încărcătură microbiană pe care o suportă zilnic, cum suntem noi, au făcut, din păcate, și forme mai grave de boală. Deci asta e o chestie particulară care poate că ar trebui cercetată. Studii serologice mai efectuși. Această încărcătură microbiană pe care o suportăm noi... cumva de formele grave ale bolii? Păi știți cum e, că atunci când modelul Rasputin, da? Când ingeri doze mici zilnic de arsenic, în cazul ăsta de germeni microbieni, de toate felurile virusuri și așa mai departe, prin specificul activității noastre, pentru că astfel de pacienți vedem și tratăm întotdeauna, bineînțeles că probabil că aveți un grad de imunitate oarecum specifică, care acoperă mai multe tipuri de germeni, de grupe de germeni, știu eu, poate chiar clase, depinde. Și atunci, bineînțeles, că imunitatea ta generală la respectivele microorganisme este mai bine reprezentată decât altora. Ești în permanentă stare de alertă, ca să zic, față de ce este în jur. Ne spuneați înainte de emisiune că spitalul dumneavoastră, care este spital de infecțioase, respectă, practic, o tendință pe care ați văzut-o și la alte spitale de profil din țară, care au o rată de deces care poate părea mare la o primă vedere, dar este evident mult mai mică în comparație cu media națională. Cât este rata de deces la deocamdată pe ce s-a întâmplat până acum? Avem o rată a mortalității pe spital cam de 2,7% pentru spitalul. Și dacă ne referim strict la terapie intensivă, avem cam 55% din cazurile care au ajuns în terapie intensivă. Multe alte spitale care se duc undeva peste 90%. Nu știu ce să spun. Deci noi avem această experiență a cazurilor grave de boli infecțioase. Și probabil că acest lucru contează foarte mult. Ce înseamnă asta mai exact? Îi tratați altfel? Nu neapărat că îi tratăm altfel, dar întotdeauna specialitățile care au anumită experiență pe un domeniu mai îngust, da, ajung la o performanță mult mai bună în domeniul respectiv. Și noi tratând, practic, numai cazuri severe în terapia noastră, numai cazuri severe de boli infecțioase, și asta înseamnă sepsisuri, meningoencefalite, gripe severe în sezoanele trecute, cu ARDS, boli tropicale cu potențial sever și cu evoluție severă, avem o experiență mare. Iar în terapia noastră intensivă, un lucru, al doilea lucru care contează foarte mult, este că avem ateistul care coordonează secția și, bineînțeles, care are grijă de aspectul funcțiilor vitale la acești pacienți, care este cel mai important lucru. Și în echipă, alături de medicul ateist, se află un medic infecționist care se ocupă cu tratamentul etiologic, cu diagnosticul etiologic și cu tratamentul etiologic al acestor pacienți. Deci, din punct de vedere terapeutic, pacientul e tratat maximal. E tratat maximal pe linie de ATI, maximal pe linie de infecțioase. Și cred că aceste două elemente se potențează reciproc și determină această eficiență mare. Doamna doctor, ce tratament le dați dumneavoastră pacienților și cu experiența pe care dumneavoastră și colegii o au? Sunteți medici microbiologi, infecționiști, epidemiologi, deci cei care chiar se pot pronunța asupra. Ce funcționează, doamnă? Vorbeam cu colegii mei de multe ori în ultimul timp că toate aceste discuții etiologice în mass media sunt foarte... nu ne sunt de niciun folos. Sigur, pentru că până la urmă tratamentul numai în spital îl poți. Da. Există multe tratamente în curs de evaluare. Da? Inclusiv acelea despre care s-a tot vorbit pe toate posturile, sunt tratamente în curs de evaluare. Niciunul dintre ele nu a fost înregistrat ca fiind etiologic clar și cu recomandare fără dubiu în infecția SARS-CoV-2. Toate sunt în curs de evaluare. Pe acelea le utilizăm. Și în afară de acestea, utilizăm tratamentele simptomatice și patogenice clasice, ca în orice infecție severă. Oxigenul este... Oxigenul e cea mai importantă metodă terapeutică în acest moment. Oxigenul medicinal, care este înregistrat chiar și ca medicament, deci clar, lucrul este clar. Și este primul movens la pacienții cu forme severe, administrarea de oxigen. Și de aici și dificultatea de a furniza din ce în ce mai mare acest medicament, datorită numărului foarte mare de pacienți care necesită administrarea de oxigen. Mai am o curiozitate legată de un indicator. Decesul la pacienții intubați.
cum stați aici? Care este rata de deces la pacienții intubați? Pentru că am văzut o primă statistică, o primă centralizare la Ministerul Sănătății, pe baza raportărilor de la spitale, care arăta un procent foarte mare de 95% rată de deces la pacienții intubați, comparativ cu alte țări care au reușit să coboare acest indicator chiar la 40-50%. Care este indicatorul? Nu știu să vă spun care este indicatorul la noi. Nu știu dacă l-am calculat noi pe spital ca atare rata de deces la intubați, dar vă pot spune că nu cred că stăm mai bine de atât în orice caz, din ce știu eu, din evoluția zilnică a pacienților. Cred că ne sutiem tot pe la acel procent, probabil că undeva pe la 60-70%, pentru că există o proporție importantă de cazuri la noi care, dacă ajung la intubație, care este gestul extrem, este da, în terapie intensivă, dacă ajung la intubație, totuși eu zic că am o treime din ei reușesc să treacă de acest moment cu ajutorul ateștilor, evident. Dar explicația unui procent foarte mare este că acești pacienți sunt cei mai gravi. Deci ateiștii preferă să amâne momentul intubației, ventilației asistate mecanice cu intubație orotraheală, tocmai pentru că este o manevră care, unul, predispune la foarte multe infecții sau efecte adverse sau evoluție nefavorabilă și, doi, în mod specific în acest tip de infecție, este mai greu să-i mai detubezi. Da? Pentru că este un sindrom de detresă respiratorie acută extrem de sever în infecția SARS-CoV-2, care are dublă etiologie, odată afectarea epiteliului respirator datorită virusului și, în al doilea rând, acea vasculopatie generalizată cu microtromboze pulmonare care se asociază și ea. Deci aceste două mecanisme fac ca pacientul atât intubat să fie extrem de greu detubat. După experiența acestor, câte sunt? 10 luni de pandemie. Aveți o explicație de ce pacienți aparent stabil ajung în câteva ore la terapie intensivă, unii chiar la intubare? De ce starea lor de sănătate se degradează brusc? Acest lucru probabil că o să-l vedem noi după studii patogenice mai amănunțite, dar o foarte bună explicație este exact ce v-am spus puțin mai devreme, și anume faptul că aici nu avem doar o afectare respiratorie clasică, standard, ca la o infecție obișnuită de trag respirator, ci avem în paralel modificările de tip vasculopatie pe vase mici cu microtromboze, și care explică deteriorarea aceasta subită. Subită înseamnă nu chiar de câteva ore, dar de obicei într-o zi, două. Și de obicei acest lucru se întâmplă odată cu declanșarea fenomenelor inflamatorii sistemice, care ne arată progresia severă a bolii, și lucrul ăsta se întâmplă cam din a doua săptămână, cam după ziua 6-7 de evoluție a bolii, poate să survină acest lucru. Și într-adevăr, survine destul de rapid. Lucrul ăsta este cunoscut pentru că se asociază aceste două mecanisme. Vreau să vă mai întreb un lucru legat de tratamente. Funcționează, circulă, mă rog, tot felul de tratamente pe care le propun diversi medici. E drept că nu sunt epidemiologi, sunt de alte, lucrează în alte domenii, dar ies public și dau indicații de tratament. Dumneavoastră, ca medic specialist în acest domeniu, cum priviți lucrurile astea? În primul rând, ar trebui să știu exact despre ce e vorba. În general, evit să vorbesc la modul general. Când e vorba de un tratament spus de cineva, trebuie să știi cine a spus și ce a spus. Haideți să plecăm de la simpla întărire a imunității. Asta este o chestie așa, generală. Întărirea imunității. Omul are o imunitate născută și încă una pe care o dobândește pe parcursul vieții în urma diverse evenimente, infecții, vaccinări și așa mai departe. Nu ai cum să-ți întărești imunitatea decât făcându-ți un vaccin. Atunci, da, pot să fiu de acord cu această idee. Restul sunt tentative de stimulare a imunității nespecifice, care sunt niște generalități, să zic așa. Deci nu e nimic controlat, demonstrat statistic, medical, că ar avea efect. Doamnă, haideți să discutăm despre vaccin. Luăm întâi o scurtă pauză și când ne întoarcem discutăm și despre vaccin. În primul rând vreau să vă întreb dacă dumneavoastră vă veți vaccina. Ne întoarcem imediat. Rămâneți alături de noi.
Ne-am întors în fața ta continuă. Simin Florescu este directorul medical al Spitalului Victor Babeș din Capitală. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi astăzi. Înainte de pauza publicitară, vă propuneam să discutăm și despre vaccin. Dumneavoastră aveți imunitate pentru că ați avut COVID, o formă ușoară. Mai e nevoie să vă vaccinați? Asta e un lucru care nu se știe foarte cert acum. Ce știm, probabil că prin acel plan de vaccinare o să știm mai clar în momentul în care va fi vaccinarea în România. Dar medical vorbind, probabil că va fi necesară o determinare a titlului de anticorp înainte și în funcție de cât de jos a scăzut sau n-a scăzut acest nivel, se poate proceda la vaccinare sau nu. V-ați testat pentru anticorp? Da. Și? Am. Aveți. Da. Da, asta este un lucru bun. Deci cei care au trecut prin boală au o perioadă de minim 6 luni acești anticorpi. Sigur că ei poate să scadă, dar în același timp s-a observat că la cei care reintră în contact cu virusul, anticorpii ăștia cresc. Da? Deci deocamdată evoluția este destul de incertă și insuficient studiată. Nici nu a fost timp, nu a trecut niciun an de când a apărut această boală. Deci studiile sunt încă în curs. Dar dacă ar fi să ne gândim la toate celelalte tipuri de infecții respiratorii, anticorpii, chiar dacă scad la nivele mici, memoria antigenului respectiv rămâne în limfocite și cu ocazia unui nou contact cu tipul respectiv de antigen, de virus, bacterie și așa mai departe, reapar în cele mai multe cazuri acești anticorpi și sunt eficienți. Vă întreb personal, dacă va fi cazul și nivelul de anticorpi vă va duce către această recomandare, veți face vaccinul? Bineînțeles. Și unui cetățean român care vă va spune așa, domne, e prea nou, n-am încredere în el, ce ați explica? N-are timp să aștepte să se învechească. Va trebui să-l facă acum. Este un vaccin foarte performant, este un tip nou de vaccin care nu include practic nicio porțiune de germene ca atare. Da? Deci nu este un vaccin care să conțină fracțiuni de virus sau virus întreg omorât sau virus atenuat, după cum erau toate vaccinurile acum. Este un vaccin care conține, să zic între ghilimele, rețeta genetică a antigenului pe care organismul nostru o va produce apoi, ca și antigen, și împotriva căruia tot organismul nostru va produce anticorp, conform acestei rețete. Și în momentul în care organismul vine în contact cu virusul adevărat, anticorpii sunt gata preparați și serviți virus. Și neconținând părți din virus mort, spre exemplu, cum e cazul altor vaccin, altor tipuri de vaccin, da, clasice, scade și riscul unor efecte adverse? Bineînțeles. Scade extrem de mult acest risc. De-aia spun că este un vaccin extrem de nou, da? Și într-adevăr extrem de performant din punct de vedere medical și ca și tehnologie de preparare a vaccinurilor. Și eu zic că este absolut recomandat. Vorbiți despre un vaccin, însă din câte știu, pe piață vor fi mai multe. Da, toate sunt făcute după același... Două dintre cele care știu că au atins acum nivelul de administrare generală, deci au aviz pentru treaba asta, sunt preparate după același stil. Deci au aceeași platformă. Și sunt din categoria aceea ce necesită condiții speciale de transport și păstrare. E adevărat. Ce înseamnă asta? Temperaturi de minus multe grade pentru unul dintre ei și de minus mai puține grade pentru celălalt, dar în orice caz trebuie pentru ambele păstrat un lanț al frigului foarte riguros, pentru că singurul, să zic așa, potențial punct slab este faptul că nu este suficient de stabil la temperaturi normale. Deci trebuie menținut constant la temperatură scăzută. Deci, doamnă, este limpede că o campanie de vaccinare națională, după ce sunt vaccinate aceste linii întâi, medici, probabil infrastructură critică și așa mai departe, asta înțelegem că se va întâmpla peste tot în Europa și în lume. Da. O campanie națională însă va fi organizată în centre speciale. Da. Nu se mai duc medicii de familie cu genduța? Nu cred. Lucrul ăsta este mult mai greu. Să ții la minus 80 de grade sau minus 50 de grade în gentuță, nu? Cred că al nostru coleg Vali Gheorghiță va organiza foarte bine treaba asta.
Deci este clar că vor fi necesare centre de administrare, dar nu cred că asta reprezintă o problemă. Da? Să nu uităm că în privința vaccinurilor, dacă să ne uităm puțin la istoria vaccinului în omenire, există o boală care a fost eradicată prin vaccin, se cheamă variolă și este o boală care a făcut milioane de victime an la rândul până când s-a reușit eradicarea prin vaccin și din câte mi-aduc aminte când erau marile epidemii de variolă, nu a stat nimeni să se gândească dacă vaccinul ăla o fi bun, o fi rău, e prea bun, e prea nou, e prea vechi, s-au vaccinat și s-a terminat cu boala. Da? Multe alte boli sunt ținute sub control prin aceste vaccinuri, da? Care și ele au evoluat de la an la an, de la generație la generație. Boli precum bolile copilăriei, să ne uităm puțin la istoria omenirii așa în ultimul secol și o să vedem că odată cu introducerea în uzul curent a vaccinărilor din prima copilărie, din primii 2 ani de viață, rata de supraviețuire și populația globului a crescut fabulos. V-ați vaccina, doamnă, copilul? Bineînțeles. Evident, o să-mi vaccinez întreaga familie. Nici nu se pune în discuție. Când se va putea. Da. Exact. Doamnă doctor, haideți să vedem unde suntem acum. După dumneavoastră, care este rata de imunizare a populației României care a trecut prin boală ca dumneavoastră și cât ar trebui să vaccinăm ca să stopăm epidemia în România? De unde plecăm și unde vrem să ajungem? Ceea ce este scopul final al oricărei vaccinări și la care se va ajunge prin diverse strategii pe care le va stabili grupul respectiv, este că rata de acoperire vaccinală a unei populații va trebui să fie de 95%. Orice vaccin trebuie să aibă o rată de acoperire de 95% pentru ca boala să nu mai circule în comunitatea respectivă. Adică 95% din populația României să fie vaccinată. Așa ar trebui. Și acum suntem ca rată de imunizare? Au fost făcute niște studii de către Institutul Național de Sănătate Publică, dar se pare că nu este mai mult de vreo 10-15% acum. Cel puțin din lotul testat atunci. A fost un lot nu foarte mare. Nu mai știu care este situația updatată. Vedeți o problemă în faptul că din primele date, din primele sondaje de opinie, cel puțin o treime din populația României refuză vaccinarea? E un lucru dacă la care ne așteptăm. Dacă vrem să ajungem la acest procent de 95%. Da, așa este. Dar este un lucru la care ne așteptăm, refuzul vaccinării, și pentru care noi, doctorii, va trebui să comunicăm foarte mult cu populația și să le explicăm că acest vaccin este bun, că acest vaccin este sigur și că acest vaccin este singura metodă de a evita să te îmbolnăvești tu și întreaga ta familie și să-ți omori oamenii mai vârstnici din familie. În condițiile în care vaccinul nu este obligatoriu, nu este. Dacă rata aceasta de respingere este mai mare de 5%, putem trage concluzia că pandemia va continua multă vreme. Bineînțeles că nimeni nu se așteaptă ca pandemia să oprească dintr-o dată cu vaccinul. Lucrurile vor mai dura. Nu avem cum să vaccinăm simultan pe toată lumea. Apropo, de câte ori trebuie să faci vaccinul ăsta? Din câte știu, pentru cele care s-au anunțat acum pe piață, vor fi necesare 2 doze. Și gata? Și gata. Adică vaccinul ăsta îți creează imunitate sau atenuează formele severe ale boli? Creează imunitate. Scopul este să producă anticorpi eficienți în neutralizarea virusului. Și nu te mai îmbolnăvești. În primul rând, nu mai ai ce transmite. Da. Deci, doamnă, e bine că ați precizat și că ne-ați explicat. Vaccinul ăsta folosește o tehnologie nouă. Da. O tehnologie cu totul nouă care reduce riscurile. Știți însă foarte bine din discuțiile vechi aduse în spațiul public de antivacciniști că invocau tot felul de substanțele care se pun pentru a... O să vă rog, cu răbdare, să explicați. Deci, eu cred că tot timpul suntem în contact cu tot felul de substanțe. Eu cred că mai multe substanțe de genul ăsta sunt într-un spray cu care te dai zilnic decât într-un vaccin. Da? Fie îmi permisă o divagație așa ca și asociere. Dar aceste vaccinuri sunt substanțe extrem de bine studiate.
sunt loturi întregi, de exemplu pentru acest vaccin de SARS-CoV-2 au fost cam aproape 50.000 de oameni testați în cadrul trialurilor clinice oficiale, așa cum se fac în toată lumea. Niciodată un vaccin nu este dat pe piață până când conceptul de siguranță, tolerabilitate, deci profilul de siguranță și bineînțeles cel de eficiență, de eficacitate, nu este sigur. Deci până în momentul în care ăla nu este sigur, nu este dat. Să vă dau un mic exemplu. Dacă în cursul trialurilor clinice, indiferent care sunt ele, cu un medicament, cu un vaccin, un pacient pățește ceva, un lucru care clar nu are legătură cu respectiva substanță. De exemplu, dacă dă o mașină peste el pe trecerea de pietoni, în timp ce era în acest trial clinic, este considerat efect advers sever al trialului. Da? Faptul că a dat o mașină peste el. Exact. Se gândește oare a dat mașina pentru că era amețit în cauza substanței respective? Și până când nu se clarifică acest lucru, se stopează trialul. Deci vă dau un simplu exemplu. Da? Deci lucrurile sunt foarte, foarte serios luate. Niciodată nimic nu este lăsat în voia sorții. Și în plus, după ce un vaccin este dat pe piață pentru utilizare, este urmărit în continuare post-marketing. Da? Este urmărit în continuare cu avertizări și comunicări de efecte secundare, farmacovigilență și așa mai departe, încă câțiva ani. Da? Pentru a preîntâmpina eventuale alte lucruri care nu au fost observate în timp util. Dar lucrul ăsta se întâmplă extrem de rar să mai apară încă ceva. În cât timp credeți, doamnă, că vom da uitării COVID-19 și a măștii? Eu sper că sfârșitul anului viitor să avem niște sărbători frumoase. Fără mască. Da. Da. Spuneți-mi și altceva. Acum infecționiștii, epidemiologii sunt cei mai ascultați medici. Nu greșesc. Deși înainte nu cred că erau mulți care optau pentru astfel de specializări. Da, acum sunt. Acum sunt, da. Din punctul dumneavoastră de vedere, mergem pe această perspectivă optimistă că vom scăpa de mască, de COVID, de SARS-CoV. În timpul vieții noastre, credeți că o să ne mai întâlnim cu o astfel de pandemie? Bineînțeles. Nu știu dacă va avea chiar așa o magnitudine, dar gândiți-vă că, de exemplu, pandemiile de gripă apar cam la câte 10 ani, așa. Dar, dacă ne referim la gripă, de obicei este o boală pentru care avem un tratament etiologic care rămâne valabil cam la toate virusurile gripale. Însă, la fiecare 10 ani întâlnim cu o tulpină nouă pentru care nu avem vaccin. Da? Lucrul ăsta s-a întâmplat în 2009-2010 cu gripa porcină, dacă vă amintiți. Da? Așa că da, bineînțeles, vor fi întotdeauna. Deci bolile infecțioase nu vor dispărea niciodată de pe planeta Pământ pentru simplul motiv că bolile infecțioase sunt determinate de microorganisme vii. Vii. Care luptă împotriva noastră așa cum luptăm noi împotriva lor. Spuneți-mi un simplu lucru. Până la apariția vaccinului și până la începerea vaccinării populației, noi suntem în valul 2, se vorbește de valul 3. Liderii europeni săptămâna asta au avut o discuție și s-au arătat foarte îngrijorați de vacanța de iarnă, de sărbători, de posibilitatea ca mare parte din populație să se infecteze atunci. Da. Și o să vă rog să răspundeți și să ne vorbiți despre această perspectivă după ce luăm ultima pauză. Ne întoarcem imediat. Ne-am întors ultima parte a emisiunii în fața ta. Simin Florescu este directorul medical al Spitalului Victor Babeș și invitatul zilei de azi la în fața ta. Ultimele minute ale emisiunii, doamnă. Înainte de pauză, Florin vă întreba despre valul 3. Liderii europeni s-au întâlnit, au discutat și despre această perspectivă, despre luna care urmează, luna decembrie, luna în care oamenii în întreaga lume sunt în sărbătoare, în concediu, în vacanță. Da. Vă îngrijorează acea lună, doamnă? Bineînțeles că ne îngrijorează, mai ales că acest val 2 a apărut în urma concediilor de vară, dacă e să ne gândim. Deci orice evenimente de masă care presupun o interacțiune socială, umană foarte mare, în acest moment când avem de-a face cu o boală extrem de transmisibilă pe calea aerogenă, la care aceste aglomerări umane și evenimente accelerează transmiterea, bineînțeles că potențează mai departe un alt val.
Și dacă în luna noiembrie-decembrie vor fi totuși evenimente legate de aceste sărbători de iarnă și care să presupună grupuri mari de oameni în contact permanent, atunci evident că peste niște săptămâni vor apărea din nou focare și din nou o creștere a numărului de cazuri. Este posibil. Însă noi sperăm că toate aceste măsuri restrictive pe care le vedem peste tot acum, inclusiv în țara noastră, să atenueze acest lucru. Vă mulțumesc foarte mult, doamna Simi Florescu, pentru că ați venit astăzi și vă urăm succes. Vă întoarceți la spital acum după ce terminați emisiunea. Florin, și ție îți mulțumesc. Doamnelor, domnilor, mulțumim pentru atenție. Numai bine!